Salutare toată lumea, nu este David din nou o nouă chestie. Încearcă să nu râzi. Am mai făcut un videoclip care era și de tot căcățelul. Deci varza a ieșit. Varză a ieșit. Sper că asta, haideți să începem. Sper că Time. Oh my god! Oh my god! Oh, frate. I'm so happy, lucky me. Is there any spark left after 65 years? I don't think so. I haven't tried for a few years. Oh my. Buddy, I'm a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be. Mușa a dormit. Mamă, ce deștept ești tu, băiatul. Ready. Ce boșaut. Țaca-paca! Unde-i mungea? What? M-am speriat. Uaaaa! Săracii de... Mi-a căzut telefonul de mine. Hai, liniștiți. Eu căzut puțin telefonul de mână. Dacă nu l-am ținut bine. Asta se întâmplă, băieți, dacă nu țineți telefonul bine în mână. Vă scapă și ajungeți la nimic. Îl țineam ceva de genul, așa, cu o mână. Bă, cine... Păcat, bă, că-mi căzut telefonul și se declară. Adi, bă! Dacă e game, asta înseamnă nu știu ce, bla bla bla. Hai. Wow! I got the eye of a tiger, fire, dancing through. Oh, we're a happy family. Party, party, I am from Japan, and I don't touch this chin without little cat 3. 1, 2, 3. Headshot. Shot it. Headshot. Fatality. Bă, dar nu știu de rog de râs. Bă, bine mi-a spus în cap.
Bă, de parcă n-aș fi cădă, da. Am făcut spagatul pe trambulină, m-a durut picioarele o săptămână. Bă, am încercat să fac și asta, dar același rezultat, dar numai că nu We letting it free. de aia. He's coming back for you, son. Și am spart geamul lui bunic. Alfonso! Oh! Bă, mai ușor, bă. Righteous! You're so stupid. Îi dau una în fungă. Bă, uite, uite. I really like to honor the people who have Fetița de făcătură. Poate ți-o dăm și în gură. Deci la fel, uitați puțin, stop. Deci la fel am făcut și eu când am fost mic la 4 ani. Mi-am luat skateboard la fel de ăla de mic, stăteam cu burta pe el și când m-am ridicat să stau cu burta, mamă, și când mi-am lipit una în bot, am rămas fără 2 dinți din gură. Și acum sunt ăștia 2. Ăștia 2. Ăștia ăia. Apșc. Și eu dat nu mai zic skateboard, e skatebot. Adică skatebot. Și încă mi-am amintesc cât am plâns, avem 4 ani și au rugat să-mi pe mami, ia-mi și mie skateboard ăla, că vreau și eu să mă plimb pe el. Eu nici nu știam, habar n-am cum se plimba, acum știu. Dar habar n-am cum se mergea pe ăla, dar mamă, și când mi-a dat buu, apșc. A fost fatality. Da, băiatul nu. Bun, hai să lăsăm chestia asta și să... Da, și rămâne acolo, ați văzut? Rămâne acolo, nu se ridică. Mamă, ce fu ăla? Fu hoverboard? Have you been keeping up with your diet? Yes, Dr.